Până de seară stăm când se întunecă la mare. Eu, dacă ne-am dus așa târziu. Nu s-o scula, dragă, pătuța. Almeno să venim bronzate cu bucile ca cenușa. Hai! Am mai auzit. Păi cum? Zici că n-avem noroc de breac. Am ignorat. Ma, se vede marea deja. Acti pe pale. Se vede? Vin mă încet. Cu treabă, Pavele. Ese. Cu treabă, cu trebuță. După mașina asta, nu are rost să te duci înainte că... Tot acolo ajungem. Ia. Mere mai ușor. Vai că mulți mai sunteți, măi, oameni buni, mă. Păi suntem preocupați. Păi cântați, mă, cântați și mâncați și vezi că viața e scurtă, mă. Pavele, mână cu treabă. Nu știu cine dracu ți-o da carnetul, mână și-ți ia. La ce să ne uităm? Sunt mulți la teori în oameni. Păi, normal că acolo merg mulți. Dar nu loc, nu se mai e. Las că e mai bine să nu fie așa soare. Acolo era frumos la... Oh, Unde a fost cu vinul. e mașina mea la diamante într-o zi. Oh. Bella area di montagna. Vai să te trăiești. Punem de multe. Invers. Invers să se pune. Așa, mă, să vadă invers. Invers să se pune. Aici să te uiți tu. Nu așa. Așa. Să te... Un aer extraordinar de bun. Să te trăiești la munte. Hai mai ziceți, mă, câte ceva, mă. Măi, mutalăilor, voi numai când beți, vorbiți. Hai, lasă-mă, tu că n-ai luat numai 6 bine. Bă, dar deja ai beut. Un pochino. Hai, adiu. Uai, ce aer fain, fresco. Acum se vede. Mai este soare, uite cât soare este. Nu se vede, că... Fac cu treabă, adică de pune unul în frână, de bajină. Copile, ne pe la ăla sau ce faci pe aici pe ușorim? Hai, Pe săptămână ceva? Da? Aici e acolo la barul ăla. Mamă. Ehi, faine colline.
aici, nu știu, aici. Un tir cu bere era restaurant aici. Erau beri peste tot seara. Plin. Cura berea din... Aia. Și nu se oprea nimeni să iei. Că trebuia să te pui pe burtă, mă, dacă cura. Că te șalai. Dar aici, eu zic că e un post bun. Stai la mare, în căldură, și vin câțiva metri la deal, e pădure, fresco. Ce dragi de porodici. Aici scumpe. Acum, banii tăi, pasărea scântă. Poți să mă bag să fac, mă las? Bam. Nu vine, mă, nu ia, mă. Te las, te las. Bam. Are cutie de apă în mașină. Vede că nu. Bă, nu știu ăștia. Ce nu l-ați băgat, ce, că pe Leli Crăciunescu să ascultăm o melodie? Mia, hanno donna mia. Da-și văd. Aș că să ia. Potete, mattino. Bazat. Aici ai dat o scopo. Oare nu ne zice Vica că suntem cu camionul? E mica che c'è, Ce să fammici tu. Da. Non mi tocca, mi Închid? chiamata allora. E veggio.